Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod. Mă scuzați. Astăzi o să continuăm, o să facem o casă în copac. Casa mea. Și off camera am mai găsit foarte mult fier și foarte mult coal. Și am tăiat și mulți copaci. Și acum o să trebuiască să tăiem toate frunzele astea, cu care o să am nevoie de o foarfecă. Foarfecă luăm de aici. Așa. Casa noastră am găsit un copac mai mare. Asta. Sunt mai mulți copaci într-una. Putem să facem două case. Să meargă pe aici într-un el spre altă casă. Să fie foarte, foarte bine. Și acum aici spargem unul. Spargem așa. Aici. Și o să spargem tot lemnul ăsta, că nu o să avem nevoie de el. Cuș. Scuzați-mă că nu am multe, dar mi s-au stricat toate, că am fost la tăiat copaci. Așa, două. Asta și un topor. Gata, făcut topor. Și acum spargem lemnul. Dacă vă întrebați de ce asta este oak, deoarece că găsi în junglă mai există niște oak, găsi niște copaci de oak. Și trebuie să mai las puțin din lemn ca să nu se ducă copacul. Acum pun frunze peste tot și îl fac înăuntru. Îl curăț înăuntru. Și până la ultimul strat. Deci pot mai tăi unul. Dar și o să trebuie să spunem din părți câte una. Dacă vă întrebați de ce eu acum nu mă joc pe Bedrock Edition, adică pe calculator pe Bedrock Edition, dar mă joc pe Pocket Edition Minecraft. Căzui. Și asta mai spun. Spargem asta. Partea asta trebuie. Așa. Pe aici, pe aici, pe aici, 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 aici. De maniera asta. Așa. Acum aici tot una să trebuie să spargem astea. Ca să arate într-un fel la copac și aici punem așa, punem aici așa, așa, așa. Și aici o să fie intrarea. Uitați-mă că sunt puțin răgușit părțile astea. Aici o să fie ușa de la intrare. Așa, spart asta. Acum trebuie de spart cealaltă frunze. Și pe jos am să pun un lemn prelucrat de junglă. Până undeva aici este. Și mai spargem niște frunze pe aici, și acolo și până să nu cobblestone, spargem. Așa, așa. Așa, așa. Așa. Așa și aici pe iesuri, așa. Și acum trebuie să tăiem lemnul în plus. Și stați puțin, nu știu dacă pot să fac și podeaua. Asta nu sunt sigur, dar cred că să pot. Da, cred că cel mai probabil o să pot. Și copacul este foarte mare. Și programul meu de să apară episoadele o să fie de la luni, miercuri, să fie episoade și restul, adică în vedere că
și restul o să apară doar duminică și sâmbătă. 2 episoade. Unul de Zuba și unul de Minecraft. Minecraft o să apară sâmbătă și Zuba duminică sau o să postez 2 episoade de Minecraft. Așa. Să spargem și bucățele astea. Așa. Aici. Și acum facem de lemn de asta, da. Lemn de asta facem. Și de lemn de asta și îl schimbăm cu asta și facem. Acum punem podea. Pam, pam, pam. Deci că uitai să pun aici. Nu. Stați puțin. Nu. Că da, nu nimic, e foarte bine chiar. Chiar este foarte bine. Că am să pot să pun mai ușor. English o să de un și că greșesc chiar. Așa, așa. Coace, coace. De aici. Uite. Ai, de ce nu-mi place când scot frunzele? Asta nu nimic, că o să fac acoperișul la loc. Așa. Pun asta și mai acoper cu asta. Sau din caz de ceva o să pot să-l fac deodată pătrat și să fie totul ok. Să fie totul bine. Aici partea, sper că părțile astea s-au stricat foarte mult. Pun în loc cu frunzele. Așa, acum mă luăm crafting table-ul, astea și luminile. Așa. Crafting table-ul o să-l bag în pământ din cauza că să fie mai compactă casa. În mijlocul casei. Și hop. Patul. Aici o să fie ușa, că ușa am să pun ușa. O să pun aici și furnițurile pun. Nu s-a pus, nu știu de ce n-a vrut. Una, hop. De ce se scot frunzele? Nu știu, zice, dar se scot frunzele care eu le pun.
nu știu de ce. Așa. Așa. Și aici, pe mijloc, o să vină. Nu știu, o să vină așa. Să pot să mai pun ceva. Asta să văd. Nu știu ce să mai pun. Așa, acum. Stați că nu știu de ce, dar eu pun frunze și să scoate tavana. Asta. Acum eu am nevoie să mă culc și acolo o să ne ducem să luăm niște gles. Că avem nevoie de gles. Ceva să mai sfărt? Nimic. Bun. Să am nevoie de niște... aici. Hop. Gata. Acum stați să fac la crafting table, să fac o ușă. Asta. Așa. Gata. Așa. Așa. Dați toporul. Așa. Hop. Hop. Dați, mi se pare că trebuie să... Unde asta cum se cheamă? Rem. Hop. Pun o ușă și închid și șterg asta. Stați să văd că se observă din afară că e casă. Aici puțin că s-a luat puțin din frunze. Niște frunze aici. Stai să mă sui. Hop, hop. Și cam gata. Hop, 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 hop. Și acum intrăm aici. Intrăm în casă. Stați. Aici au văzut că am o munte lângă mine și mă duc să-mi iau niște nisip. Am nisip. Trebuie să am. Am nisip aici. Deci, dat mie mi se pare deoarece că aici nisip în junglă, nu știu ce, dar nu prea este. Nu trebuie să fie. Stai să... Acum să nu mă pierd. Asta mă încurc așa. Facem crafting, am nevoie de o lopată. Și o lopată. Facem niște bețe. Și am nevoie de o lopată. Așa, iar. Și acum să am niște puțin nisip. Nu știu ce, dar nu vreau să-mi ia nisipul. Gata, mi-a luat. Avem 4 nisip și puțin. O să mai iau și de aici. Să mă bag puțin mai tare. 8 cred că ne ajung. Sus. Deci, nu știu în care parte. Da, e dincolo venit așa. Ce greu este. Stați puțin, stați. Eu am venit. Gata. Reușit să... Așa. De încolo veni. Că căzui pe acolo, dar dincolo veni. Parcureanu, ui! Gata. Nu cu seamă. Așa, pac! Gata, trecut. Pac! Așa trecut și data asta. Pam, sus.
mai în creierul ăsta. Da, pe aici. Hop, iarăși căzui. Nu știu ce, dar mai mereu cad. Stați puțin. Sau stați alea că... Eu am keep inventory, acolo am murit. Stați să bag /kill. Stați să verific dacă am keep inventory. Că se pare că m-am pierdut cu să-mi bag keep inventory. Da, keep inventory am. Dați /kill. Gata, da, am keep inventory. Și revenim acasă, acum în chest ăsta. Și băgăm niște misii. Și aici facem știam. Deci mai gătesc, da. Și mai departe facem niște chesturi. Și astea chesturi eu cred că uite așa. Uite două. Unul aici. De ce se scot frunze? Asta nu mi se... Nu-mi place că se scot frunze multe. Nu aici, nu în mijlocul casei. Și să spun de asta o... de frunze, sper că am aruncat-o să că rezolvă cu frunzele. Nu, de obicei se mai ciuiește și se schimb pe hața. Să... Stați, acabați. Să zic, cele erau de oak, nu erau de... Asta erau. Stați că mizerie. Ia să... Le arunc pe asta și gata. Mare strâng. Încă și mai sper niște frunze de oak. Gata, sper să niște frunze de oak. Spart niște frunze de oak. Acum așa. Așa. Încă. Aici pe undeva casa era da mai. Aha, iată. Așa. Mă schimb pe lopata, că de lopată nu am nevoie. Și asta e foarte greu cu ținta asta. De pachet de edition. Așa, gata. Aici pe deasupra pot să fac o șmecherie. Bagă aici una. Pe asta o sparg. Mai bag așa. Și mă pun pe deasupra. Ca să pot să pun două chesturi. Așa. Gata. Am pus două chesturi. De ce se sparge casa asta? Pe mine mă interesează. Se duc frunzele. Aici am nevoie de ce să pot să mai pun, ce să pun acolo? Un stone cutter, dacă pot să fac acolo. Nu. Cantorul din ce se face din 2 stone și diorit. Diorite se face. Să nu trebuie să pun stone l-a făcut. Pun un stack de stone și se pare că nu mi s-a pus. Un stack de stone și un stack de astea.
Gata, s-a făcut sticla. Și nu aici. Și acum am nevoie de crafting table. Fix de 16 mi-a ajuns. De una, așa. 16. Fac una, două. Am un diorite. Acum nevoie să niște stone. De stone și deja să fac stone cutter-ul. Așa. Un stone cutter. Am făcut. Și îl pus pe acum de aici. Iau stone-ul. Așa. Și trebuie să-mi aranjez chesturile. Ce pun blocurile. Adică lemn, ce țin de blocuri. Așa. Ăsta. Sticlele o să am nevoie, n-am nevoie de ăsta. Stearla acelea. Lanternuri să pun prin casă. O lanternă. Asta trebuie să pun pe jos. Și una aici. Una aici. Și deja cam, cred că ajung câteva lanterne. Vedem ușa. Pisica! Lasă. Și apem aici. Gras pe noapte. Asta să mă culc. Că este ce să treacă și pe aia. Așa. Avem 22 de minute. Hai că... Acum o să fac un cestul ăsta o să fie pentru diferite mâncăruri, semințe, bambus, saplinguri diferite. Și cestul de mai jos o să fie cu mine, cu de-astea, cu minereuri. Minereuri și unelte de care nu am nevoie. Asta și deja sticlele astea să le bag la așa. Acum eu o să fac o chestie. Să pun asta cu asta și o să am nevoie de niște de astea, frunze. Nu, aici partea asfaltă. Că aici vreau să pun sticlă. Stai să sparg patul, că într-un moment nu am nevoie. Astea sparg. Pun pe deasupra. Aici. Neapărat să spargă, să pun aici. Aici. Și gata. Și stați, pot să sparg tot. De aici să pun doar geam. Da, trebuie să pun lemn prin împrejur. Împrejurim. Două într-un capăt. Două într-un alt capăt. Dar aici unde să pun astea alte, așa, să am nevoie de să le acopăr. Gen să pun pe deasupra. Dați puțin așa. Deja după așa. Așa. De desubt. Și deja pe deasupra. Dar acolo o să am nevoie de niște blocuri sau să măsui. Hai că mă duc să măsui. Sus. Așa. Așa. Așa, așa, așa. Și pe aici. Hop. Deci că nu vreau să mi se sui.
Și am să pun patul. Așa. Asta este căsuța. Asta este căsuța în copac. Acum trebuie să pun blocurile pe loc. Deci o să pun chestii gen black de așa. Și cam atât a fost cu acest episod. În acest episod noi am făcut căsuța din copac și cam atât a fost cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!